Sportivele beau apă, se hidratează. Bine, Sergiu. Passa! Passa! Dacă ți-o picat așa, nu uiți. Bine, Gogu, bravo! Vezi ce fain a urmărit faza. Urmărit jucătorul, era acolo. Asta trebuie, că de-aia trebuie alergat. Când ești acolo, ai urmărit jucătorul, ești la eseu. Dacă stai și dormi când speranța că ajunge ăla la capăt, la revedere. Schimba el tot, bă! Dă-o, dai drumul, da, bă! Mie, bă, știi ce pasul dai. Domnul arbitru, ne spuneți câteva cuvinte. Deci mâine la ora 9 plecarea, trebuie să fim 100% pregătiți, jucătorii noștri cu moralul ridicat și o să vedem dacă ajungem la naționale. Mulțumim! Hai, mă, dați un interviu! Stai, bă, să vedem domnul Vișinescu.